venit, oameni buni, la un nou joc, NBA Live. Astăzi o să ne jucăm NBA Live. Da. Așa. Acum o să jucăm un match. Așa. Haideți. Boss! Da, am început foarte bine. Și blocăm, blochează-l. Bravo! Ac! Da, și după cum vedeți, sunt foarte bun. Încă un cos. Da. Și cred că o să fac mai multe jocuri. Da, o să mai revin. Și cred că o să mai fac o serie de NBA Live. Cred, nu știu. Da, o să fac. Și o să mai postez și Minecraft. O să fac o serie. Și după cum vedeți, am mai dat încă un coș. Chestii trești. Este 6-2, după cum vedeți. Și mi-au dat și un coș. Așa, mă enervează uneori așa că nu dau niciun coș, nu sunt că să dau. Nu, hai, bravo, hai. Nu. Și dați mai multe like-uri, abonați-vă. Și vă rog să vă abonați și să dați multe like-uri. Și s-a terminat. Această partidă, dar o să jucăm vedem? Fac. Îl blocăm. Hai să-l blocăm. Scheu. Hai să blocăm. Blochează-l. Iac. Era bă. Era coș. N-am reușit să dau. Bravo. Haide. Să bătem. Și nu am reușit. După cum v-am spus, o să fac și Minecraft. O să fac o serie de Minecraft cu versorul meu, cu Claudiu, care mi-a făcut foarte multe jocuri. Dar o să fac Minecraft. Și eu cred că o să mai fac multe jocuri. Cred că o să fac FIFA mobil
mai mult decât da. Așa că o să mai joc cu acest meci și încă un meci și cred că o să termin episodul. Nu! Gosh! Și este 6-2 scorul între noi. Și hai. Cac! Hai să-i bătem. Fac-o. Și se pare că m-a bătut. Da, m-a bătut. Deci nu luați-mi a dat. Și încă în ultimul minut. Deja s-a terminat. Da. Cred că o să închei aici episodul. Da. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Pa, eu am fost Denis și am terminat.